Salutare fraților și bine v-am găsit la un nou episod de Car Parking Roleplay pe acest canal. Haideți să-i dăm drumul. Bă, fraților, gen, eu azi mă duc la muncă și nu vreau. Dar ce să fac, că trebuie să mă duc. Luăm BMW-ul nostru, noul BMW. Noul BMW X6, v-am zis eu că mi-au Jeep. Jeep mi-am luat. Hai să mergem. Ia uitați cum e asta curba, păi cu BMW-ul deja eram în stâlp. Bine, BMW e și ăsta, mă refer cu M6-le. Mi-am luat niște căști de gaming, sper să se audă mai bine. Dar trebuie să vorbesc și eu mai tare. De-aia vorbesc mai tare ca să se audă în căști. Că dacă nu vorbeam chiar atât de tare, dar trebuie să se audă în căști. Și sper să se audă. Ok, oricum o să văd și eu după filmarea asta gen cum stă treaba. Se aude tare, se aude încet. Bun. Revenim din autobuz. Pa! Gata, fraților, apare ne-a dat un nou autobuz. De fapt, nu mai e autobuz, ăsta e autocar. Ia uitați-l. Ia uitați-l cât de mare e. Uitați-l, vedeți? Se vede că e autocar. Și hai să-i dau drumul. Mamă, ce mișto. N-am mai condus așa ceva. Bine, așa ceva de mare. E plin. Deschid ușile și iau pasagerii și văd ce se întâmplă pe urmă. Ia uitați ce intră. Aoleu, până intră ăștia vă arăt eu autobuz. Autocar. Ia uitați-l ce mare și ce frumos. Ia eu pot să intru în el? Păi nu mă lasă decât la volan. Ia uitați, aici avem direct ușă pentru bagaje. Intră lumea aici și pune bagajul. E să închide ușa, că e mai bulangii nu închide. Dar oricum e mare. Bă, dar stai așa că lumea nu mai intră. Ia, hai să mă duc eu să-i duc la destinație când face ăștia reclamație. Și mi-a șeful un nou autobuz, dar eu nu vreau. Nu vreau să mi-l ia. Ok, avem fix 222 de kilometri, 222. Sale tale buze moi. Mamă, gen, de ce nu ia mai mult în spate? Nu-i merge mai mult în spate? Bă, gen, care-i faza? Are prea multă greutate și nu mai e în spate? Ok, revin și eu după ce prefac asta. Gata, fraților, am luat autobuzul. Stai așa, mă. Unde te grăbeai? O să auziți mai multă gălăgie.
Am luat verde. Iau verde. Iau. Nu mai iau și nici frână, nu mai am timp să pun. Așa că asta e. Ce repede să fac? Iete din 202. 198 de kilometri, 1980. Cine bă, mă stai să iau tocmai pe acolo, iau și direct pe aici. Mai tai de drum. Hai. Verde! Roșu. Mă duc în față. Ia uitați ce merge, ce-i dă? Îi dă ca lumea. V-am zis, dați pe așa pentru că nu știu cum se aude. Mai trec pe la benzinărie, nu mai trec, că na. Mamă, ce bulanciu e ăla. N-a mers și el mai repede. Uite ce pot eu să depășesc, că nu pot. Trebuie să vină ăștia. Nenorociților. Că vreau să-l depășesc pe colegul. Ia uite-l ce se duce el. Și eu vreau să stau în fața lui. Că vreau să fiu mereu tot în față. Hai că acum mai prind și eu. Gata. Am trecut unul H pe ăsta. Fac accident. Ce-am făcut? Hai, lasă, nu mai știe nimeni de asta. Și pasagerii nu-i mai au un autobuz dacă întrăznește freunul să spună ceva la șeful. Mai avem fix 48 de kilometri. Da, trebuie să stai în față. Da. Bine că apucai. Dacă tu nu vrei, vreau eu. Cât e, mă? Stai așa, că nu mai mă interesează când trece ăla, trec eu. 2 perechi de ochelari de soare am cumpărat să mergem la mare. Pentru 2 nopți am luat cazare, mic și un inclus. Ce surpriză mare! Da, gata, numai când demonetizează ăștia clipul de la YouTube. Semnalizare. Am dat-o la timp. Nu mai e galben, e roșu. E autobuz mare, bă. Da, pe gura nenorocită. Da, perechi. Vede, bă, tu stai acolo, să nu vine mine. Da, perechi de ochelari de soare am cumpărat să mergem la mare. Gata, nu mai avem niciun kilometru oficial, am dat semnalizarea, am intrat în firmă.
Iar noi revedem din mașină. V-am zis că revin din mașină și din mașină a revenit. Hai mă, mașină, pornește. Gata. Ce curbă bruscă. Pentru 2 nopți am acasă. Mamă, ce era să-i pierd controlul. Bă, fraților, ce să-i, cam atât o să fie și cu acest videoclip, pentru că știți, acum mă duc acasă și cam atât. Hai, pa! Nu uitați de like și de abonare!